how many dreams are mentioned in the Bible? Câte vise sunt menționate în Biblie? Any ideas? Would you say more than 10 or less? More than 10. Mai mult de 10. Mai mult de 10 sau? Sunt mai mult de 10 sau mai puțin de 10? Cine spune mai mult? Mai mult de 10. Okay, mai mult de, more than 20? Mai mult de 20? More than 50? Mai mult de 50? Whoa, more than 100? Mai mult de 100? Sold! Ați judecat. There are only 21. Sunt doar 21 de vise. I was surprised. Am fost surprins. You know, in the book of Matthew, În cartea Matei, Joseph is led by so many dreams. Iosif a fost condus de atât de multe vise. So I thought, oh, well, there's going to be hundreds in the Bible. Și mă gândeam că vor fi sute de vise în Biblie. But there's only 21. Dar sunt doar 21 de vise. So raise your hand if you Ridicați mâna if you dream at least once a month. dacă visați măcar o dată pe lună. Let's see. Okay. Măcar o dată pe lună, dacă ai un vis. Un vis într-o lună. Who would say once a week? Cine are măcar un vis pe săptămână? A few times a week? De câteva ori pe săptămână? Sometimes. Okay. Every night. În fiecare noapte? Wow, Victor. Wow. So, raise your hand if you dream. Ridică mâna dacă visezi. Every Sunday at church. În fiecare duminică la biserică. Marius! Okay, I want to hear your opinion. Vreau să aud părerea voastră. Is it wrong to read books about dream interpretation? Este greșit să citim cărți despre interpretarea visurilor? Who says yes, it's wrong? Cine spune da, e greșit? Okay, who says no, it's Cine right? spune nu? Asta e depinde. Okay, who says it depends? Da, depinde. Oh, bravo! You are wise. Sunteți înțelepți, cei care au zis depinde. Yeah. So there is a lot of garbage out there. Este mult gunoi în literatura asta despre vise. And some of it will at best be no good. Și unele sunt mai repede catalogate ca fiind că nu sunt bune. At best they do nothing. Sau ele nu au niciun aport, nu te lămuresc cu nimic. And at the worst, și în cel mai rău caz, you can receive some demons. Poți să primești niște demoni. And get some crazy ideas. Și niște idei nebunești. So we need to be wise. Deci trebuie să fim înțelepți. See. Has God, another question. O altă întrebare. Has God ever spoken to you through a dream? Ți-a vorbit vreodată Dumnezeu prin vise, ție personal? Raise your hand. Okay, a few people. So sometimes God sometimes does this for me. Dumnezeu face asta uneori pentru mine. It's not really common. Nu este foarte obișnuit. But sometimes it happens a lot. Dar uneori se întâmplă de multe ori. And then I have nothing. Și apoi nu mai primesc niciun vis. And then it happens again. Și apoi se întâmplă din nou. Where I go through periods. Sunt perioade când se întâmplă asta. Okay, so we've been talking about hearing God's voice. Am vorbit și vorbim despre să auzim vocea lui Dumnezeu. I hope you've been challenged to listen to Him more. Sper că ați fost provocați să ascultați mai mult, să-L auziți mai mult. To pay attention to the quiet thoughts in your mind. Să dați mai multă atenție gândurilor liniștite din mintea voastră. And the feelings and ideas that come spontaneously. Și simțirii și ideilor care vin în mod spontan. And I hope you've grown more bold with this. Și sper să deveniți mai îndrăzneți așa în privința asta. That you have grown already more bold. Și că deja ați devenit mai îndrăzneți în privința asta. And that you are encouraged that God does speak to you. Și că vă simțiți încurajați că Dumnezeu într-adevăr vă vorbește.
And tonight we want to look at dreams În seara asta vrem să privim către vise, because that's one way God speaks to us. pentru că acesta este un mod prin care Dumnezeu ne vorbește. And I'm not saying that every dream is from God. Nu spun că orice vis pe care îl avem e de la Dumnezeu. And actually a lot just come from our own brain. De fapt, multe dintre ele vin din gândirea noastră, din mintea noastră. Some come from the enemy. Unele vin de la dușmanul nostru. But God can also send us a dream. Dar Dumnezeu de asemenea ne poate trimite vise. So in Acts chapter 2, if Laura can. În Fapte capitolul 2, it says in the last days. Spune, în ultimele zile, zilele din urmă. God says that I will pour forth of my spirit. Zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu on all mankind. Peste orice făptură. Your sons and your daughters will prophesy. Fiii și fiicele voastre vor profeți. Your young men will see visions. Tinerii voștri vor avea viziuni. And your old men will dream dreams. Iar bătrânii voștri vor visa visuri. And God promised that when the Holy Spirit comes, Dumnezeu a promis că atunci când va veni Duhul Sfânt, then there would be visions. Atunci vor fi viziuni. There'd be dreams. Vor fi vise. And in this verse, și în acest verset, it says old men get dreams. Spune că bătrânii vor avea vise. But I don't think he meant only old men. Dar nu cred că este strict se referă strict la bătrâni. We can all receive dreams. Noi toți putem primi visuri. Let's look quickly at dreams in the Bible. Haideți să privim un pic spre visele despre care se vorbește în Biblie. So there are 21 of them. Deci am zis în 21. Who can guess? Cine poate ghici? Which book has the most? Care carte din Biblie relatează cele mai multe vise? Any ideas? Luca? Daniel? Genesis. Genesis has 10 dreams. Deci în Geneza găsim 10 vise. Matthew has 6. Matei are 6. Daniel has only 3. Daniel are doar 3. Then there's one in Judges. Apoi mai avem un vis în Judecători. And one in Kings. And one in First Kings. Sorry. Și unul în Întâi Regi. Let's see. Să vedem. Tell me a dream you remember from the Bible. Povestiți-mi un vis pe care vi-l amintiți, care este relatat în Biblie. Visul lui Iosif. Okay, Joseph's dreams. Good. Another dream. Daniel's dream. Another dream. Încă una. Încă un vis. Încă unul. Okay, Laura, can you show the next one? Okay, here's all 21. Aici sunt cele 21 de vise. You guys guessed like 4. Voi ați ghicit 4. That's a good job. Treabă bună. You know what I find most interesting about these? Ce găsesc eu cel mai interesant la acestea? Is that nowhere este că nicăieri does it treat them as extraordinary. Nu sunt tratate ca fiind ceva extraordinar. They're treated as normal. Ele sunt văzute ca fiind ceva normal. It's a part of the normal Christian life. Și ele sunt o parte a vieții creștine obișnuite. Or the part of a normal human life. Sau o parte a vieții umane obișnuite. It's to receive a dream. Faptul de a primi un vis. This is a normal part of life. Este un lucru normal pentru un om. Dreams are one of the ways God leads us. Visele sunt unul din modurile prin care Dumnezeu ne călăuzește. Knowing how to interpret a dream, știind cum să interpretezi un vis, can help you to hear God's voice. Te poate ajuta să înțelegi vocea lui Dumnezeu. Can help you to see where He's leading you. Te poate ajuta să înțelegi unde te conduce. And some dreams, și unele vise, they're really clear. Sunt foarte clare. And it's very easy to see the meaning. Și este foarte ușor să le înțelegi. I know someone who had a dream. Eu cunosc pe cineva care a avut un vis. Where he saw himself at church meetings.
în care s-a văzut pe el în adunarea bisericii and he was praying for people. și el se ruga pentru oameni, He would touch them, îi atingea and then they'd get healed. și apoi ei erau vindecați And he'd touch others, și atingea alți oameni and then they'd be delivered from demons. și erau eliberați de demoni. And he woke up, Și s-a trezit and he knew the meaning right away. și a știut imediat înțelesul acestui vis. Can anyone guess the interpretation? Poate cineva ghici interpretarea acestui vis? Da. Care? Că asta mă face. Oh! Că asta trebuie să facă, da. Yeah. Și asta Yeah. urmează să facă. That's an easy interpretation. Asta este o interpretare simplă, ușoară. There are other dreams Dar sunt alte vise that I think we've all had pe care cred că fiecare dintre noi a avut, where they're just a little crazy. care sunt un pic nebunești așa And you're not sure, și nu ești sigur is this from me? că este de la mine, e de la mine, Is this from the devil? sau e de la diavolul, Or is this from God? sau este de la Dumnezeu. So I want to talk about those dreams. Vreau să vorbesc despre visele acelea. And I actually won't talk much Și nu voi vorbi mult about how to tell if it's from God or not. despre cum să știi dacă e de la Dumnezeu sau nu. Because already we've been learning Pentru că deja noi am aflat how we can recognize when God speaks. cum putem recunoaște când Dumnezeu ne vorbește. So just as a reminder, Doar ca așa să ne aducem aminte, tell me one way you know when God is speaking. spuneți-mi o modalitate prin care Dumnezeu vorbește, pe care o Or cunoști. one way you recognize it's God's voice. Modalitatea prin care recunoști că este vocea lui Dumnezeu. And Una not din the ele. devil's voice. Și nu este vocea lui diavolului. And not your own thoughts. Și nici gândurile tale. Știi că este de la Dumnezeu. So tell me one way. O modalitate. Very good. Brings peace. Aduce pace. Good. So let's move on. Haideți să avansăm. I have 4 points. Avem 4 puncte. In number 1, Numărul 1. interpretation requires a relationship with God. Interpretarea visurilor necesită să ai o relație cu Dumnezeu. In Genesis 40, verse 8, În Geneza 40, versetul 8, says, and then they said to him, spune așa, ei au spus lui, oh, so this is the story of Joseph, este vorba de istoria lui Iosif, and the baker and the cupbearer, brutarul și paharnicul, so they talk to Joseph, vorbeau cu Iosif and they say, we have had a dream, și i-au spus, ne-am avut un vis and there's no one to interpret it. și nu are cine să ni-l deslușească. And then Joseph responds, Și Iosif a răspuns, do not interpretations belong to God? oare interpretarea visurilor nu aparține lui Dumnezeu? Tell it to me, please. Spuneți-mi-l, vă rog. So, interpretations belong to God. Deci, interpretarea viselor este de la Dumnezeu. Now, imagine, for example, Imaginați-vă, de exemplu, Victor wants to use my car. că Victor vrea să folosească mașina mea. Now, we have a friendship, Noi suntem prieteni, and we have a relationship. avem o relație. So, because I know him, Pentru că îl cunosc, I'll let him use my car. îi dau voie să folosească mașina mea. But imagine another man comes, Dar imaginați-vă că vine un alt om and I've never met him before, pe care nu l-am mai văzut niciodată and he asks me, can I use your car? și el mă întreabă, poți să folosesc mașina ta? Am I going to let him use it? O să-i dau voie să o folosească? Of course not. Bineînțeles că nu. Even then, I have no idea who he is. N-am idee cine e. I have no idea where he lives, Nu am idee unde locuiește. so I can't go knock on his door Nu pot să mă duc să bat la ușa lui. and say, hey, you broke my car. Hei, mi-ai distrus mașina. But I know where Victor lives. Dar știu unde stă Victor. So we have a relationship. Avem o relație. So I will give him the things that are mine. Deci o să-i dau lucrurile mele să le folosească. This is the same with God. La fel e cu Dumnezeu. God has the interpretation. Dumnezeu are interpretarea visurilor. If I want to know what the dream means, Dacă vreau să știu ce semnificație are visul, I need to be his friend. trebuie să fiu prieten cu el.
if I don't have a relationship with Dacă God, n-am o relație cu Dumnezeu, then I can still try to find it in what the dream means. pot să tot caut ce înseamnă visul ăla, să descoper. I can get a list of dream symbols. Pot să fac rost de o listă cu simboluri ale viselor. I can check a book out. Pot să mă uit într-o carte. But all of that is just guessing. Dar toate astea sunt doar așa, să ghicești, să încerci să ghicești. If I want to know the meaning of the dream, Dacă vreau să cunosc exact înțelesul visului, go to the one who owns the interpretation. Mă duc la cel care are interpretarea. Go to God. La Dumnezeu. So Sigmund Freud had his ideas. Sigmund Freud a avut ideile lui. He wrote a list of how to interpret dreams. El a scris o listă cum să interpretezi visele. But God is the only one who really knows the meaning. Dar doar Dumnezeu este cel care are interpretarea viselor. In Genesis 41, În Geneza 41 it says this. spune așa: Pharaoh said to Joseph, Faraon i-a spus lui Iosif: I've had a dream, am avut un vis, but no one can interpret it. dar nimeni nu-l poate interpreta. He said, they have Freud's book. He said, they have Freud's book. El a spus, au cartea lui Freud. They looked online. S-au uitat și pe internet. And they were looking at all the symbols. S-au uitat la toate simbolurile. But no one can interpret it. Dar nimeni n-a reușit să interpreteze visul meu. That's my interpretation. Asta este interpretarea mea a lui Ben. Despre cum ar fi zis Faraon. But Pharaoh said, dar Faraon a spus, I had a dream and no one can interpret it. Am avut un vis și nimeni nu știe să-l interpreteze. But I heard it said about you. Dar am auzit despre tine That when you hear a dream, că tu, atunci când auzi un vis, you can interpret it. îl poți interpreta. And then Joseph answered Pharaoh. Și Iosif i-a răspuns lui Faraon. And he said, it's not me. A spus, nu sunt eu. God will give Pharaoh the answer. Nu eu sunt acela, ci Dumnezeu este acela care îi va da lui Faraon interpretarea visului. He said, I don't have a list of dream Eu symbols. nu am nicio listă a înțelesurilor viselor. I haven't read Freud's book. N-am citit cartea lui Freud. I haven't read other books. Nici n-am citit alte cărți. Joseph says, but I know the one who knows the interpretation. A spus Iosif, dar eu îl cunosc pe acela care cunoaște interpretarea viselor. The Bible says a number of times Biblia spune în mai multe rânduri that God alone has the interpretation. Că doar Dumnezeu cunoaște interpretarea viselor. But this occurrence is my favorite. Dar acest pasaj este favoritul meu. Because Joseph has a dream interpretation ministry. Pentru că Iosif avea darul interpretării visurilor. He has a ministry O slujire. of interpreting dreams. Slujirea de a interpreta visele. He's gifted in this. Era dăruit cu asta. And he's good at it. Și era bun la asta. But he doesn't say, oh, Pharaoh, Dar el nu a spus, Faraon, I can handle your problem. eu pot să rezolv problema ta. I have a degree in this. Eu am o diplomă în asta. I have an international ministry of dream interpretation. Diploma mea este de slujire internațională în interpretarea viselor. No, he says, I can't do anything. El a spus, eu nu pot să fac nimic. But God has the interpretation. Dumnezeu are interpretarea. He could have bragged. Ar fi putut să se dea mare, But he didn't. dar n-a făcut-o. So number one, Deci numărul 1, to get an interpretation, ca să primești interpretarea you have to have a relationship with God. unui vis, tu trebuie să ai o relație cu Dumnezeu. And this comes through repenting Și asta vine prin pocăință and then putting your trust in Jesus și să-ți pui încrederea în Isus. to make him your king. Să-L faci pe El regele tău. And then you get a relationship with God. Și apoi ai această relație cu Dumnezeu. And the Bible says that we can know his thoughts.
În Biblie spune, atunci putem să-i cunoaștem gândurile And we can call him friend. și putem să-l numim prieten. And Jesus calls us his brothers and sisters. Iar Isus ne numește frații și surorile lui. So we need a relationship Avem nevoie de o relație with God if we want to get an interpretation. cu Dumnezeu dacă dorim să avem interpretarea viselor. So number 2, Numărul 2. lists of symbols don't work. Lista simbolurilor nu funcționează. So, have you ever read a book about dream interpretation? Ați citit vreodată o carte despre interpretarea viselor? Anybody? I'm the only one. Eu sunt singurul, se pare. So when I was in high school, Când eram în liceu, I was really interested in dreams. eram foarte interesat în vise. So I bought a book about dream Am interpreting, cumpărat o carte despre interpretarea viselor and I tried it out. și am încercat-o, am pus-o la încercare. And right away, I found out it didn't work. Și imediat mi-am dat seama că nu funcționa. Because the lists that the meaning of the symbols they gave, Pentru că înțelesul simbolurilor care erau în carte they weren't in my dreams. nu erau în visele mele. I had a dream Am avut un vis where I saw static, like on a TV. în care am văzut The static, like the black and white things on a TV. am văzut lucruri în alb și negru ca la televizor. Purici. Purici. Purici? And then I heard a woman's voice talking. Și am auzit vocea unei femei vorbind. And I looked in these dream books Și m-am uitat în cartea asta de vise. because I had this dream all the time. Pentru că aveam visul ăsta tot timpul. And I wanted to know why. Și voiam să știu de ce. But of course, none of the books talked about that dream. Dar n-am găsit în nicio carte visul ăsta. Now imagine you have Nebuchadnezzar's dream. Imaginează-ți că avea visul lui Nebucadnețar. Who knows what did Nebuchadnezzar dream about? Cine știe despre ce a visat Nebucadnețar? Who remembers? Yeah. A visat despre omul acela care avea capul de aur și membrele de argint. Bravo! Un uriaș așa, cu membre de argint, cu picioarele de fier și Yeah. Laura, can you just still do the slides or just no? tălpile parțial lut și parțial fier. The statue. So yeah, he dreamt about a statue. El a visat despre o statuie. And I think we got the picture here. Cred că avem și imaginea. It chopped his head off a little. Nu se vede capul, e tăiat așa un pic, dar ne dăm seama, este făcut din aur. So imagine you have this dream. Imaginează-ți că avea visul ăsta. So you go online. Te duci pe internet. And you look for a site about dream interpretation. Și cauți un site despre interpretarea viselor. And you go to their list of symbols. Te duci acolo la lista simbolurilor. And you look for gold. Și te uiți la aur. And you see, okay, gold means. Și găsești acolo aur înseamnă wealth and prosperity. Bogăție și prosperitate. Okay. And you say, then you look for silver. Și apoi te uiți la argint. You say, silver means Argint înseamnă tranquility and peace. Liniște, pace. And then you go to bronze because they Și have apoi te uiți la bronze. bronz, că avea bustul din bronz. It says bronze means Bronzul înseamnă you need to take better care of your health. trebuie să ai mai mare grijă de sănătatea ta. Okay. No more McDonald's. Deci nu mai merg la McDonald's. And then you look for iron. Și apoi te uiți la fier. You see, iron means Fierul înseamnă anger. mânie. And then you look for clay. Și apoi te uiți la lut. You see, what does clay mean? Ce înseamnă lutul? It means creativity. Înseamnă creativitate. And flexibility. Și flexibilitate. It's like, wow. Okay, now then you remember the statue is destroyed. Și apoi îți amintești că statuia a fost distrusă. So you look for destruction. Și te uiți la distrugere. And you see they have destruction listed there. Și găsești acolo cuvântul în listă. And it says this symbolizes Și spune asta simbolizează that you're making poor choices in life. că tu faci niște alegeri proaste în viață. And I looked at a dream interpretation site today. M-am uitat chiar astăzi pe un site cu interpretarea viselor. And so this is, if I had Nebuchadnezzar's dream, Deci eu dacă aș avea visul lui Nebucadnețar, I would believe it meant
aș crede că semnifică that I would get rich, că voi deveni bogat, but I needed to watch my health, dar trebuie să am grijă de sănătatea mea and be careful about anger issues. și să am grijă la problema mâniei. But I would have peace inside Dar aș avea așa o liniște în inima mea, because I'm flexible pentru că sunt flexibil, and I'm creative. sunt creativ And as long as I continue to be flexible, și atâta timp cât continuu să fiu creativ, to watch my health, să-mi îngrijesc sănătatea and to be careful about anger, și să mă descurc cu mânia, să țin mânia sub control, then I don't have to worry about destruction. atunci nu trebuie să-mi fac griji despre distrugere. You know, I would never know the real interpretation. N-aș cunoaște niciodată interpretarea acestui vis, That there are 5 coming kingdoms. că de fapt este vorba de 5 împărății acolo. So lists don't work. Deci listele pe care le găsim nu funcționează. And why is this? De ce? Because each of us is an individual, Pentru că fiecare din noi este o persoană distinctă, individuală and we have our very own dream language. și avem propriul nostru limbaj al viselor. It's unique to me Este unic pentru mine because I have different past experiences than you. pentru că eu am niște experiențe trecute diferite de ale tale. So, for instance, De exemplu, imagine Laura and I both have dreams, imaginați-vă că eu și Laura amândoi am visat. and we dream about eating șorici. Am visat că mâncăm șorici. And I can't stand șorici. Eu nu pot să supăr șoriciul. So I wake up Deci eu mă trezesc and I know the interpretation of my și știu dream. interpretarea visului meu. God is telling me, Dumnezeu îmi spune, beware. atenție, ai grijă, A spiritual attack is coming. un atac spiritual te pândește. Stay away. Stai departe. But Laura wakes up Dar și Laura se trezește, and she likes șorici. ei care îi place șoriciul. So she has a different Deci interpretation. interpretarea ei va fi diferită. She goes, "Oh, God has a blessing for me. Ea va spune, oh, Dumnezeu are o binecuvântare pentru mine. Oh, what surprise is awaiting." Oh, ce surpriză mă așteaptă. So we have different dream languages Deci avem un limbaj diferit al viselor, because we have pentru că avem different life experiences. experiențe de viață diferite. So no list is going to work for you. Deci nicio listă prestabilită nu va funcționa pentru tine. Because you have your own individual dream language. Pentru că tu ai propriul tău limbaj de a interpreta visele. And now to make it even more difficult, Și ca să facem și mai dificil lucrurile, your dream language changes. limbajul de interpretare a viselor tale se schimbă în timp. Because you're changing. Pentru că tu te schimbi. And because your life experiences are changing. Și pentru că experiențele tale de viață se schimbă. So, for example, De exemplu, imagine one day you'd have a dream imaginează-ți că într-o zi ai un vis, and your teeth fall out, or your teeth are falling out. că îți cad dinții. And maybe so you wake up, Te trezești, God gives you an interpretation, Dumnezeu îți dă o interpretare and He says you're too stressed. și îți spune, ești prea stresat. That's what the dream means. Asta înseamnă visul. So you're too stressed. Ești prea stresat. But then a few weeks go by, Dar trec câteva săptămâni and you develop tooth pain. și începe să te doară măseaua, dintele. And so you have a dream Și ai un vis, that one of your teeth falls out. că îți cade un dinte. And you ask God what the interpretation is, Și îl întrebi pe Dumnezeu care este interpretarea. and He says, Și el spune, go to the dentist. du-te la dentist, Your tooth hurts. te doare dintele. That's why you dreamed this dream. De asta ai visat despre dinte. So your dream language, Deci limbajul tău al viselor it's unique to you, este unic pentru tine and it changes over time. și cu timpul se schimbă. So a list will not work for interpreting your Deci dream. o listă nu va fi eficientă în interpretarea viselor. You need Ai nevoie of number one,
De numărul 1, a relationship with God. o relație cu Dumnezeu. Okay, so I want to give you an example. Vreau să vă dau un exemplu. So about 15 years ago, no, 10 years ago, Cam acum 10 ani I had this really detailed dream. am avut un vis foarte detaliat. It involved helicopters. Era vorba de elicoptere, There was a village on a tree stump. era un sat On a tree stump. pe un trunchi de copac, Okay, so you cut a tree down and then the part that's left. pe un trunchi de copac, da, care a fost tăiat. There was like a flying house. Era vorba de o casă care zbura, There were storms in the ocean. erau niște furtuni pe mare. It was really detailed Era foarte detaliat, and foarte clar and really strange. și foarte ciudat. And when I woke up, Când m-am trezit, I thought, I don't know if this is from God, am zis, nu știu dacă ăsta e de la Dumnezeu, but I'm going to write it down. dar o să-l scriu. And then I prayed for an interpretation. Și m-am rugat pentru interpretare, And nothing came. dar n-am primit nimic. But about 3 years later, Cam cu 3 ani după vis, I was in Ireland meeting a missionary friend. eram în Irlanda, mă întâlneam cu un prieten misionar, O prietenă o misionară. prietenă misionară. And we were at the cliffs of Moher. Eram la We were at Stunch. eram stânci așa, stâncile lui Moore. And then I looked at the scene M-am uitat la priveliște and I knew this is from my dream. și am zis, asta e din visul meu. And then suddenly the dream I understood the dream language Și imediat am înțeles limbajul visului. because I knew it was about my friend in Ireland. Pentru că mi-am dat seama că era vorba despre prietena mea din Irlanda. And so I knew, oh, this means this thing, or this symbol is about this. Și am zis, simbolul acesta este despre asta. And this symbol means this. Și simbolul acesta este despre asta. You know, a list would not, a dream interpretation list wouldn't have worked. O listă a interpretării visului nu ar fi funcționat atunci. I had to wait A trebuit să aștept until I understood the dream language. până când s-au întâmplat lucrurile și am înțeles visul. So number 1, Deci numărul 1. we need a relationship with God. Avem nevoie de o relație cu Dumnezeu. Number 2, Numărul 2. dream lists don't work. Listele de interpretare a viselor nu funcționează. Number 3, Numărul 3. all dreams, Toate visele, even nightmares, chiar și coșmarurile, can have a godly interpretation. pot avea o interpretare dumnezească, divină. You know, when I have a dream, Eu când am un vis, I don't care if it's from God or not. nu mă preocup dacă e de la Dumnezeu sau nu. Even if I'm certain it's from the devil, Chiar dacă sunt sigur că e de la diavol, I still go to God tot mă duc la Dumnezeu and I say, God, și spun, Doamne, what do you think of this dream? ce crezi tu despre visul ăsta? Or what do you want to speak to me about this? Ce vrei să-mi vorbești prin asta? Because I believe, Despre asta. Pentru că eu cred that God can even use că Dumnezeu poate folosi even bad things for our good. chiar și lucrurile rele pentru binele nostru. In Romans chapter 8, În Romani, capitolul 8, it says, we know that God causes all things to work for our good. We know that God causes. 28. Spune, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele nostru, a celor ce iubesc pe Dumnezeu. I mean, so for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Care sunt chemați după scopul lui. So God never sends sickness, Deci Dumnezeu nu trimite niciodată boală, but He can use a sickness dar El se poate folosi de o boală a noastră to teach you to rest, to help you to get rest. ca să, de exemplu, să te ajute să te odihnești. You know, God didn't cause the church where I used to work. So the church where I worked, Biserica unde am lucrat eu, the building burned down. Clădirea bisericii a fost distrusă, a fost arsă. Până la temelie. God did not cause that. Dumnezeu nu a cauzat asta. But he did use it for good. Dar El a folosit ceea ce s-a întâmplat atunci pentru bine. Because now that the church has a better building, Pentru că acum biserica
are o clădire mai mare, mai bună. And in the same way, Și în același fel, God didn't send you the nightmare, Dumnezeu nu-ți trimite un coșmar, but He can use it for good. dar El poate folosi acest coșmar pentru binele tău. So I'm curious. Eu sunt curios. Do you get more dreams that you know are from God, or more dreams you know are not from God? Sunt curios să știu dacă voi primiți vise care sunt mai mult de la Dumnezeu sau mai mult de la cel rău. Oh no, that didn't work. We'll move on. Yeah, that wasn't. That's okay. We'll move. Let's skip that. Forget that. Uităm de asta. So that doesn't. I can't figure out how to translate it easily to make it work. Okay, so how does this work? Cum funcționează? This third point. Acest al treilea punct. It says it doesn't matter. Spune, nu are importanță. If your dream is from God or not. Dacă visul tău este de la Dumnezeu sau nu. God can still give an interpretation. Dumnezeu poate da o interpretare. How does this work? Cum se întâmplă asta? So imagine you get a nightmare. Imaginează-ți că avea un coșmar. It's probably from Satan. Probabil de la Satan. And he's expressing his desire for your life. Și prin acest coșmar Satan își exprimă dorința lui pentru viața ta. What he wants to do to you. Ce vrea ca el să-ți facă ție. Sometimes the interpretation Uneori interpretarea is very simple. este foarte simplă. God says, Dumnezeu spune, I want to do the opposite. vreau să fac opusul. So imagine you have a nightmare. Deci imaginează-ți că ai un coșmar. And all your hair is falling out. Că îți cade părul, tot părul. Your teeth are falling out. Toți dinții scad. You're losing your health. Te îmbolnăvești. And then you die. Și apoi mori. So you know it's a nightmare. Deci este un coșmar. And you know that. Știi asta. But then you go to God. Apoi te duci la Dumnezeu. And you say, God, și spui, Doamne, what do you speak to me ce îmi vorbești mie about this dream? Despre acest vis. Ce poți să-mi spui despre acest vis? What's your interpretation? Care este interpretarea ta? Because I know the devil's interpretation. Căci îmi dau seama de interpretarea diavolului. And then God speaks to your heart. Și Dumnezeu vorbește inimii tale. And he says, I want to bless you. Și spune, vreau să te binecuvântez. The devil wants to steal, kill, and destroy. Diavolul vine să fure, să junghe și să prăpădească. But I am here to bless you. Dar eu sunt aici ca să te binecuvântez. The devil wants to give you sickness. Diavolul vrea să-ți dea boală. But I want to heal your body. Dar eu vreau să te vindec. So if you get a nightmare, dacă ai un coșmar, talk to God about it. Stai de vorbă cu Dumnezeu despre el. Because the devil has his interpretation. Deci diavolul are interpretarea lui. But God has his interpretation. Dar Dumnezeu are și el interpretarea lui. A number of years ago, acum câțiva ani, I had a dream I was trapped in a house. Am visat că eram prins într-o casă, eram prizonier acolo într-o casă. And there was this witch in the house. Și acolo în casă era o vrăjitoare. And it was a really scary dream. A fost un vis chiar groaznic, de groază. I met up, or I saw the witch. Am văzut vrăjitoarea. And then I would try to say the name Jesus. Și încercam să rostesc numele Isus. But I couldn't in my dream. Dar nu puteam în vis. And so I ran away terrified. Și am fugit îngrozit. And then I ran in, and then I saw her again. Și apoi am văzut-o din nou. I tried to say Jesus' name. Și am încercat să rostesc numele lui Isus. I couldn't say it. Dar nu puteam. So I ran again in Și am fear. fugit din nou, plin de frică. And finally I woke up. Și într-un final m-am trezit. And of course I was afraid. Desigur că eram înspăimântat. Because when the devil comes with a dream, pentru că atunci când diavolul vine cu un vis, he comes with fear. El vine cu frică. And so I prayed. M-am rugat. I asked God to take the fear away. L-am rugat pe Dumnezeu să îndepărteze frica. I'm sure I prayed in tongues. Sunt sigur că m-am rugat în limbi. And then after I was calm, și după aceea m-am liniștit. I asked God, I-am cerut lui Dumnezeu, what is your interpretation? Care este interpretarea, semnificația acestui vis? And I felt him speak to my heart.
Și am simțit că Dumnezeu vorbește inimii mele. And he very gently rebuked me. Și foarte ușor El m-a mustrat, foarte blând. And God is very kind, Dumnezeu e foarte bun, even when he rebukes. chiar și atunci când mustră. And he brought up something in my life. El a adus ceva în viața mea And he said, și a spus, he reminded me mi-a amintit that I was too often afraid to take a stand for him. Mi-a reamintit faptul că prea des mi-era teamă să îl mărturisesc. I was running away from the devil. Fugeam de diavol. I was running away from a test. Fugeam de încercări. When God wanted me to stand strong, Atunci când Dumnezeu voia ca eu să rămân puternic, to trust in His name, să mă încred în numele Lui, to trust in His kindness, His să mă faithfulness, încred în bunătatea Lui, în credincioșia Lui, I was being really afraid and timid, mie mi-era teamă. and I didn't want people to know that I was a Christian. Și nu voiam ca oamenii să știe că eu sunt creștin. And so God used this nightmare Deci Dumnezeu a folosit acest coșmar to speak to me pentru a-mi vorbi and to say, Ben, you need to be strong. și pentru a-mi spune, Ben, tu trebuie să fii puternic. You can trust in me. Tu poți să ai încredere în mine. You can trust in my power. Poți să te încrezi în puterea mea. I mentioned how I had a dream about static. Am menționat cum am avut eu un vis despre purecea aceea la televizor. And then how I couldn't find an interpretation. Și nu am putut găsi interpretarea acelor vise. And then I became a Christian. Apoi am devenit creștin. And I didn't have that dream again for a long time. Și n-am mai avut mult timp visul acela. And I forgot about it. Am uitat de el. And then one night I had that dream. Apoi, într-o noapte, am avut din nou acel vis. And I woke up M-am trezit. and I knew that it wasn't a dream from God. Am știut că nu e un vis de la Dumnezeu. But I said, well, I want to talk to him about it. Dar am zis, vreau să stau de vorbă cu Dumnezeu despre asta. Because I had that dream in high school. Pentru că am avut visul ăsta și în liceu. And I'm curious if it means anything. Și sunt curios dacă înseamnă ceva. And so I talked to God. Și am vorbit cu Dumnezeu. And I felt him speak to my heart. Și am simțit că vorbește inimii mele. And he said, Ben, Și spune, Doamne, or he said, Ben. el a spus, Doamne, Ben. So he said, Dumnezeu i-a spus, Ben, the voice you hear in that dream, vocea pe care o auzi în visul acela, that's the voice of the enemy. este vocea dușmanului. When you were in high school, he drew you. Când erai în liceu, el Or he conduced you? te conducea. And you listened to his voice. Și tu ascultai de vocea lui. And the static was the confusion. Și purecea aceea ca la televizor erau starea de confuzie. The confusion in your heart. Confuzia care era în inima ta. But know that I have set you free. Dar trebuie să știi că eu te-am eliberat. I am your strength. Eu sunt tăria ta. And I am your protection. Eu sunt protecția ta. And so you need not fear his attacks. Și tu nu trebuie să te mai temi de atacuri. Okay, so number 3. Numărul 3, deci. The point number 3. Deci punctul numărul 3 was that all dreams, este acesta, toate visele, even nightmares, chiar și coșmarele, can be interpreted. pot fi interpretate. If it's from God or not. Chiar dacă sunt de la visele, că sunt de la Dumnezeu sau nu, It doesn't matter. nu are importanță. Talk to God about it. Vorbește cu Dumnezeu despre ele, El le poate interpreta. Point number 1. Punctul numărul 1. We need a relationship with God. Avem nevoie de o relație cu Dumnezeu. Point number 2. Punctul numărul 2. A list of symbols doesn't work. Lista simbolurilor despre interpretarea viselor nu funcționează. And point 3. Și punctul numărul 3. All dreams can be interpreted. Toate visele pot fi interpretate. And point 4. Și punctul numărul 4. And this I think is the most important. Acesta cred eu că e cel mai important. Don't get lost in the details. Nu te lăsa răpit de detalii, nu te pierde în detalii. So there's a psychologist. Era un psiholog. His name is John Gottman. Pe nume John Gottman.
he studied married couples. El a studiat cuplurile căsătorite. And he videotaped them Le-a înregistrat video while they were interacting with each other. în timp ce interacționau soțul și soția. And they did this study for 30 years. El a făcut acest studiu timp de 30 de ani. And this man, Gottman, Și acest om, Gottman, he would listen to a couple for about an hour, stătea și asculta un cuplu cam o oră and then he could predict whether they would stay married or get divorced. și el putea prezice dacă acest cuplu urma să rămână împreună în viitor sau să se despartă. And his accuracy was 95%. Iar acuratețea predicțiilor lui era de 95%. So if he listened for 1 hour. Asta dacă stătea și urmărea și asculta pe cei doi, soțul și soția, timp de o oră. If he listened for 2 hours, Dacă îi asculta timp de 2 ore, his accuracy acuratețea lui went down scădea to 90%. la 19%. After doing this study for 30 years, După ce a făcut acest studiu timp de 30 de ani, he realized something. și-a dat seama de un lucru. All he needed Tot ce avea el nevoie was to listen for 3 minutes, era să asculte doar 3 minute. and then he could make an accurate guess Și apoi putea să facă o predicție cu acuratețe, about whether they would stay married or get divorced. o acuratețe mare, dacă ei urmau să rămână împreună sau să divorțeze. The more he listened, Cu cât mai mult asculta, the more he got lost in the details. cu atât mai mult se pierdea în detalii. And the more he lost the heart of what was going on. Și cu atât mai mult pierdea esența a ceea ce se întâmpla. Understanding our dreams is very similar. Înțelegerea viselor noastre este asemănătoare. If you write down all the details in your dream, Dacă tu îți notezi toate detaliile visului tău and you pray, și te rogi and you say, God, what does this mean? și spui, Doamne, ce înseamnă asta? And what does this one mean? Ce înseamnă asta? And this one? Și asta? And this one? Și asta? And this one? Și asta? Da. Toate aceste detalii. You will easily get lost in the details. O să te pierzi cu ușurință în aceste detalii. What I recommend Ce vă recomand eu is to concentrate on este să vă concentrați pe discovering the main point of the dream. descoperirea ideii principale a visului. And then all the details fall into place. Și apoi toate celelalte detalii se vor așeza la locul lor. Like the dream I had about my missionary friend. Ca în visul pe care l-am avut despre prietena mea misionară. The main point Ideea principală was about my missionary friend. Era despre prietena mea misionară. As soon as I realized that, Imediat ce mi-am dat seama despre asta, all the details fell into place. toate celelalte detalii s-au așezat frumos în interpretare. So when you get a dream, Deci atunci când primești un vis and you talk to God about it, și vorbești cu Dumnezeu despre el and you ask Him what does it mean, și îl întrebi ce înseamnă, expect Him to give you the main point. Așteaptă de la el să-ți dea ideea principală a visului. Like the basic interpretation. Ca o interpretare de bază. So how does this come? Cum vine asta? How does God speak to us usually? Cum ne vorbește Dumnezeu în mod obișnuit? Usually a quiet thought. Prin gânduri liniștite. A spontaneous idea. Idei spontane. A soft and gentle feeling. Un sentiment blând. Or your mind is directed towards something. Sau când mintea ta este îndreptată către un lucru anume. If we want to understand a dream, Dacă vrem să înțelegem un vis, we talk to God about it, vorbim cu Dumnezeu despre el and then expect Him to lead your heart the same way He always speaks. și apoi așteaptă ca el să-ți conducă inima în modul în care vorbește el de obicei. And usually, De obicei. for me,
în cazul meu, he tells me about 4 areas. el îmi vorbește despre 4 zone, 4 aspecte. So 4 things that I expect him to talk to me about. Deci sunt 4 lucruri despre care eu mă aștept ca Dumnezeu să-mi vorbească. Who or what is the dream about? Despre cine sau despre ce este visul? Or what area does this dream refer to? Sau la ce zonă anume se referă visul respectiv? Is the dream positive or negative? Visul are o semnificație pozitivă sau negativă? Am I happy or sad? Sunt fericit sau trist? Do I feel scared or at peace? Mă simt împăcat sau mi-e teamă? And then, are there any repeated things in the dream? În vis sunt lucruri care se repetă? And then, just what are the main ideas of the dream? Care sunt ideile principale ale visului? A few months ago, Acum câteva luni, someone shared a dream with me cineva mi-a împărtășit un vis pe care l-a avut and asked me to pray for an interpretation. și m-a rugat să mă rog pentru interpretarea acestui vis. She shared this really detailed dream. Ea mi-a povestit visul foarte detaliat It was about a funeral, despre o mormântare. and she saw the person in the casket. A văzut persoana acolo în sicriu. She knew who it was. Știa cine este. She saw the other people in the audience. Cunoștea și oameni care erau prezenți acolo. She saw clear colors of things. A văzut în mod clar lucruri colorate. It's a really detailed dream. Un vis foarte detaliat. And so when I heard the dream, când am auzit visul, and I started to pray, am început să mă rog. God, what does this mean? Și am zis, Doamne, ce înseamnă asta? Before I prayed, Înainte să mă rog, my brain came in, creierul meu a început să funcționeze. and it said, "Oh, Și a zis, the funeral is about a death. Înmormântarea este despre moartea cuiva. The dream is someone's gonna die. Deci visul este despre faptul că cineva va muri. The person in the casket. Persoana care este în sicriu, care a văzut-o în sicriu. Obviously, he's going to die. Deci este evident că persoana aceea va muri. And then my brain rethought. Dar apoi mintea mea s-a regândit. And it said, "Oh wait, it's symbolic." Și am zis, nu stai că astea sunt simboluri. It's about loss. Asta e vorba despre o pierdere. Maybe no one's going to die. Poate că nu va muri nimeni. But there's going to be a loss. Dar va fi o pierdere. But then I realized. Dar apoi mi-am dat seama. I was listening to my own interpretation. Că eu de fapt ascultam propria mea interpretare, mintea mea. I was looking at what logically makes sense. Căutam să găsesc o logică care avea sens în asta. So instead I settled my heart down. Deci mi-am liniștit inima. I quieted my thoughts. Mi-am liniștit gândurile. And I turned my heart towards Jesus. Și m-am orientat către Isus. I said, "Lord, what do you want to speak about this dream?" Și am zis, Doamne, ce vrei tu să spui despre acest vis? And immediately I felt peace in my heart. Imediat am simțit o pace în inimă. I felt joy. Am simțit bucurie. And the word hope came to my mind. Și cuvântul speranță a venit în mintea mea. And I thought, that's strange. Și am zis, e ciudat. Because this is a funeral dream. Pentru că în visul ăsta e vorba de o mormântare. So then I asked God, can you explain more? Și am zis, Doamne, poți să-mi explici mai mult? And little by little he began to speak to me what the dream meant. Și puțin câte puțin, el mi-a descoperit ce înseamnă acest vis. But the main idea was hope. Ideea principală a visului era speranța. It wasn't loss. Nu era vorba de o pierdere. So point number 1. Punctul numărul 1. Interpretation requires a relationship with God. Interpretarea cere o relație cu Dumnezeu. Number 2. Numărul 2. A list of symbols doesn't work. Lista de simboluri nu funcționează. And number 3. Numărul 3. All dreams can be interpreted. Toate visele pot fi interpretate. If you ask God about it. Dacă îl întrebi pe Dumnezeu despre asta. And number 4. Și numărul 4.
Don't get lost in all the details. Nu te lăsa pierdut în detaliile visului. Look for the main idea. Caută ideea principală. Let's stand up, Haideți să ne ridicăm. and I want to pray for Vreau us. să mă rog pentru noi. I want to hear God's voice more clearly, Eu vreau să aud vocea lui Dumnezeu mult mai clar. and I believe all of us want this Și thing. cred că fiecare dintre noi își dorește asta. You might get a lot of dreams. Poate că visezi mult You might not. sau poate că nu. You Visezi puțin. you might want more dreams, Poate că îți dorești să visezi mai mult or you might not want more. sau poate nu-ți dorești să visezi mai mult. But I want to pray for us Dar vreau să mă rog pentru noi to be open to hearing God's voice through dreams. să fim deschiși în a auzi vocea lui Dumnezeu prin vise. And yeah, amen. Amin. Lord, thank you so much Doamne, îți mulțumim atât de mult because you speak to us. că și Tu ne vorbești. God, I want to just turn my heart over to you. Doamne, vreau să-mi întorc inima către Tine, I turn my mind over to îmi you. întorc mintea către Tine, I turn my night over to you. îmi întorc Night. noaptea către Tine. I give these things to you, Jesus. Îți dau aceste lucruri Ție, Iisus, I ask you to speak to each of us, și mă rog, Doamne, să vorbești fiecăruia dintre noi, even at night. chiar și noaptea. Lord, we want to get dreams from you, Doamne, vrem să primim vise de la Tine, and we want to hear your guidance. vreau să auzim călăuzirea Ta. We want to see your face in the night. Doamne, vrem să vedem fața Ta noaptea. And Lord, I thank you Doamne, îți mulțumesc that you speak că Tu vorbești and that you use dreams to do it. și Tu folosești visele pentru asta. Lord, I thank you so much Îți mulțumesc atât de mult, Doamne, because you are a living God, pentru că Tu ești un Dumnezeu viu, that aleluia. we can have a relationship with you. Noi putem avea o relație cu Tine, We can know you, not just know about you. Te putem cunoaște în mod personal, nu doar să auzim de Tine, să știm de Tine. And Lord, help us to grow in relationship with Doamne, you. ajută-ne să creștem în relație cu Tine. In Jesus' name, În amen. numele lui Iisus, amin.